facem cel mai mare drojdier. S-a dus la bar, a plâns, după pizda lui, că noi de capitulice de vreo o săptămână, două, de vastă. Era supărat pe el, supărată, care a trimis la ginecolog și nu l-a convins aia. Și atunci, cel mai mare bățiv sau de București nu era care se ținea de gardă, ăsta era drojdier cu pula de fier. Și stătea cu vascula tot timpul. Când vedea gazi și mi-și pe stradă și s-a supărat. Nu vrea să ia de gagici mici, că nu vrea să facă părnaie, era pică că-l stătea alții în cură. Dar zic, băi, acolo ne lasă să bem, nu știu cum, dar ia o șampanie și mă dă pun cor ca să nu pot lua să mă fută. Dacă mă ia de o gagică mică. Și după aia se urcă la bolan. Sunt regii șoselelor. Da drumul la radio. Și laude pe ăla. Ultima manea. Bruce Lee e cel mai tare din parcare. Hociolo, aia mă, pe aia. Blăbe. Bule. Bule e cel mai tare pe care și eu sunt bule. Dacă să vorbesc pe ăla. Când te alegi cu ăla. Bruce Lee l-a bătut pe ăla. Cum n-am bătut ce-am bătut? Bule? Eu sunt bule. Cum n-am? Regii șoselelor, bule! Pleacă ăsta. Mi-e de o potaie. Potaia benoclată. Băgă făză mare, făză mică. Putaia, hipnotizez putaia. Putaia asta, tocmai vrea să iasă din parcare. Stau în bodyguard acolo, putaia era de la bodyguard. Stăteam cu bodyguardul și ăla era la barieră așa. Bună ziua, domnule, vă simțiți bine că aia să duceți la un bar mișto. Drojdier avea bani. Și a dat el un salariu întreg ca să se bage original. Și îți dai seama că nu mai dădea aia pipulice că nu mai avea bani. Nu mai avea bani nici de taxi și atunci așa lătea mașina. Era regii sub șoselul. Domnule. Zice la bine. Ridică la bariera. Ăla, drojdierul avea și mașina drojdiată. Îmi lasă el aia problema. Știu ce era. Și de claxon la claxon altfel. Când a băgat și rubenița, că el bea să a reparat mașina, nu știu cu pula mea a reușit, dar a reușit. Că el era reușit în orice. Și a spart membrana de la claxon, că avea o mașină lui, o răciugă să lăsă. Și acum nu mai suna normal. El a intrat la claxon acolo, că într-o zi nu mai ieși să o papuc, dar l-a băgat el la loc. Și când a băgat șurubelnița, pleau, și suna așa, pula mea, geez. Și după aia pleacă potaia, speriată, când aude un claxon de ăsta, a zis, mamă, pula mea, geez. Și pleacă asta, nu prea mai vedea nimic, pula mea, se îngusta la drojdier câmpul vizual. Când colea, intră într-un copac, mașină veche, a făcut acordeon, curge tot ăla din el, mai de el, vine o poliție, ce faceți, domnule? Suflați aici, zice, că era de aia cu aparate vechi, nu era de asta, din fără, cu cifrele alea, nu suflă. Că la școală am suflat la nota 2. Păi cred, ia hai să vedem ce notă luați. Suflați, vă rog. Hai legitimație. Da, n-am legitimația la mea. Nu. E vorba să... Zice, ce te-a luat cu copacul ăsta? Nu știu ce a avut el cu mine, se îndreptea spre mine. E copac mergător.
Ăla nu e copac mergător. Copacul stătea pe loc. Dumneavoastră vă deplasați spre el. Eu mă dăt la hă? Păi eu vedeam că el vine spre mine. Eu impresie optică. Zice polițistul. Eu impresie, doar o impresie. Ăla, impresie. Deci sunteți la timpul când aveți impresie. Nu, devine copacul. Deci mai și copacul. După aia mă rezumați pe mine. Pune și părătul suflet. Nu se poate. Hai să vedem ce rășini aveți dumneavoastră dacă se ca și copacul la ora asta. Ce rășini aveți în dumneavoastră? Sufletele celălalt. Ăla, doi la mie. Chiar că ați luat nota 2. Oh, mă mir că mai puteți vorbi. Așa, la 2 la mie. 2 mie? Exact, 2 ție. Hai la secție. Și ia să îl ducă la... Da, 2 la mă. Hai că facem și procesul verbal. Alea. Da, da, vă scriem scrisoarele de dragoste. Bă. Nu că mă ducea la mama că e bolnăvioară. Păi cu doi, așa cu nota 2, vă duceți la mama? Nu am frică că vă bate mama dumneavoastră? Da, păi nu-i zic ca la mama ta. Continuăm în episodul următor când e la arest.